Un alt lider important al regimului socialist al lui Lenin, Nicolae Buharin, afirma că teroarea reprezintă un principiu permanent al organizării socialiste. La rândul său, Felix Dzerzhinski, șeful CECA, declara într-un interviu publicat în Novaya Zhizny din 14 iulie 1918: "Suntem pentru teroarea organizată. Acest lucru trebuie recunoscut deschis." În China, sprijinit de Moscova, Mao Zedong afirma în 1927 că era necesar să fie instaurat un regim de teroare în întreaga țară. Această doctrină a terorii marxist-leniniste-maoiste a stat ulterior la baza unei serii de mișcări teroriste din întreaga lume, de la gruparea germană Baader-Meinhof, coordonată de șeful serviciilor secrete est-germane, Markus Wolf, și brigăzile roșii din Italia,